Bun găsit, dragi prieteni ai revistei Zodiacul, născuți în Zodia Taur sau aceia dintre nativi care aveți ascendentul în Zodia Taur. Ce să vă spun, că anul 2022 este un an foarte bun? Da, este un an foarte bun care vine după 2 ani crânceni și care poate vin să ne mai repare din pagubele pe care ni le-au adus acești ani în sufletele noastre, în viețile noastre și așa mai departe. Ei bine, acești ani foarte buni trebuie să ținem cont de faptul că undeva există un domeniu al vieții fiecăruia dintre nativi care, odată rezolvat, le aduce nativilor așa o energie interioară și o mulțumire de sine, pe care poate să deschidă toate ușile în toate celelalte domenii. Ei bine, pentru nativii Taur, acest domeniu în care se pot manifesta și în care pot să-și rezolve niște probleme și în care pot să se încarce cu o energie interioară care să-i umple de încredere în sine, este tocmai Zodia Taurului, domeniul personalității, domeniul în care nativul își poate îmbogăți în acest an personalitatea, inclusiv ajutat de acest Jupiter care domină anul 2022, care guvernează anul 2022, ajutat de Uranus care îi dezvoltă curajul de a se manifesta, chiar excentricitățile și le poate manifesta cu succes Taurul în această perioadă. Și se mai întâmplă ceva, nativul are o anumită preocupare pentru propria lui ființă și pentru propria lui manifestare, pentru propria lui, cum să vă spun, afirmare, o afirmare pe care nativul și-o manifestă la limita dintre a fi impulsiv și a se manifesta pe sine. Deci este foarte interesant că lucrurile pe care le face cu curaj și eliberările pe care și le îngăduie în acest an, de cutume, de restricții, de îngrădiri, toate aceste eliberări le face firesc și le face cu ajutorul unui înțelept Jupiter care îl ajută. Vă dați seama că în domeniul pe care îl caută fiecare dintre noi și domeniul care este poate esențial vieții noastre în dragoste, această încredere în sine pe care o capătă nativul și acest curaj și această originalitate pe care o manifestă și pe care trebuie să-și o cultive în acest an, este un lucru care poate să cucerească inimi. Este un lucru care poate să-i deschidă ușa către o dragoste adevărată a celuia care este singur, către a-și redobândi partenerul de viață, acela care se află într-o relație stabilă și care a început să se tocească, și a-și cuceri ființa pe care, hai să spunem așa, a pus ochii. Și este foarte important pentru nativul Taur să-și cultive în această perioadă personalitatea. S-ar putea ca aceste lucruri să fie cumva estompate sau să aibă impresia că nu poate să facă tot ce ar dori să facă din cauza unor responsabilități pe care și le-a asumat la locul de muncă. Are o funcție importantă și această funcție importantă, dau un exemplu, nu îi dă voie Taurului să-și manifeste personalitatea și excentricitățile, ci trebuie să se rezume la o anumită cutiuță, la o anumită structură în care trebuie el să se comporte, în funcție de profesia pe care o are. Dar în interiorul lui, deci aici vorbim și de interior care transpare pe fața omului, transpare în gesturile omului și chiar dacă el teoretic se manifestă într-o anumită cutiuță, într-o anumită cutumă, se vede pe el libertatea, se vede pe el un anumit farmec pe care îl are atunci când manifestă zodia și își manifestă anul 2022 așa cum este el. Dacă doriți să vă clarificați niște lucruri, revista Zodiacul v-a pregătit o surpriză în acest an și anume cartea Horoscopul anului 2022, autor Valerica Grigoraș, în care am dezvoltat niște domenii, pentru fiecare zodie în parte, niște domenii care ne interesează pe toți și
care sper din tot sufletul că va veni în sprijinul vostru și în ajutorul vostru. Domeniile sunt bani, dragoste și sănătate. Vă așteptăm cu drag și faceți să fie bine. O să încercăm în cele ce urmează să explicăm aceste aspecte pe care le-am dezbătut pentru fiecare zodie în parte. Aceste 3 aspecte foarte importante care, în opinia mea, sunt aspectele cele mai importante cu care ne vom întâlni în anul 2022. Respectiv, această quadratură Saturn-Uranus care continuă, care ne-a ocupat tot anul 2021 și continuă și în anul 2022, conjuncția dintre nodul nord și Uranus și intrarea nodului nord în Taur, care a avut loc la sfârșitul lui decembrie anului 2021. Sunt aspecte care se leagă între ele cumva și care ne conduc către acest viitor, către care ne-a împins cumva acest eveniment, această tragedie care s-a întâmplat în ultimii 2 ani, pentru că anul 2022 trebuie să recunoaștem bine după niște ani crânceni pentru întreaga omenire, această pandemie care ne-a dat viețile peste cap și care pentru unii dintre noi a fost chiar tragedie. Ei bine, această pandemie însă la nivel mondial, la nivel mundan, la nivel nu știu cum să-i spunem, este totuși ceva care ne împinge către viitor, pentru că fiecare dintre noi am învățat ceva nou din cauza acestei tragedii. Adică din cauza acestei pandemii, de fapt. Am învățat să facem conferințe online, să facem învățământ online. S-ar fi gândit firmele, de exemplu, să-și lase angajații să lucreze de acasă. Este pe undeva și o apropiere de casă, o apropiere de cămin, o apropiere de familie pe care eu am spus-o acum niște ani de zile. Pe care am spus că omenirea către asta se îndreaptă, către lucru de acasă, lucru în familie, micile întreprinderi de familie. Trecând peste aceasta, planeta Uranus în quadratură cu planeta Saturn face cumva să intre în conflict tradiționalul cu revoluția. Pentru că tradiționalul cu modernul merg cumva așa, într-o liniaritate și într-o chestie firească. Revoluția este cu totul altceva. Și între tradițional și revoluție se dă acum o bătălie. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în toată lumea, o să vedem că revoluții sunt și destul de sângeroase și că tradiția este cea care ține foarte mult lucrurile în loc în anumite zone, dar în fiecare dintre noi, și sfătuiesc ascultătorii Zodiacul să încerce să ne solicite analize personale, pentru că sunt niște aspecte destul de importante și care, repet, ne duc către viitor și fiecare trebuie să-și înțeleagă cumva viitorul. Ca să trecem mai departe la celălalt aspect foarte important, respectiv întâlnirea dintre Uranus și nodul nord, fiecare dintre noi își va găsi în jurul lunii iulie, își va găsi cumva, iunie-iulie, cam așa, își va găsi rostul lui, calea lui către viitor. Va vedea către ce îl îndeamnă această planetă revoluționară și va vedea care este domeniul, pentru fiecare nativ în parte există alt domeniu în care se întâmplă această bătălie și care este domeniul în care se găsește Saturn, care tinde să țină în loc această revoluție. Pe de altă parte, este foarte important și acest Saturn care ține în loc, pentru că ne ține în loc numai și numai ca să fie sigur că ne-am creat o bază solidă. Deci, luna iunie-iulie este importantă. Este important tot anul să vedem în ce domenii se întâmplă aceste cum să vă spun, aceste schimbări și aceste îndemnuri către viitor, către a ne debarasa de niște cutume, de niște obiceiuri, poate chiar de niște atașamente. Și ar mai fi intrarea nodului nord în zodia Capricorn, în zodia Taur, care ne
apleacă cumva mai mult către pragmatism decât am fost până acum, dar începem să ne bucurăm de natură, începem să ne bucurăm de ceva bun, de o mâncare bună, începem să ne bucurăm de un lucru frumos, începem să fim ceva mai harnici și ne bucurăm ceva mai mult de tot ce ne oferă planeta și poate de cele mai frumoase lucruri pe care ni le oferă planeta și pe care într-adevăr ni le oferă natura. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.